A fost suficient o clipă de neatenție pentru ca pisoiul să alunece în fântâna adâncă de aproape 25 de metri. Stăpânul umpuștii de 5 ani a povestit cum s-a petrecut grozăvia. Te știi cum a plecat în fântână? Unde, acolo? Da. Și pe unde s-a urcat? Cum a fi căzut? Cum a căzut? Nu s-a zucat. Adâncă rău? Da. Pisicul a petrecut în apă rece ca gheața câteva ore. În zadar au încercat stăpânii să-l salveze mai repede, fără succes însă, așa că au apelat la profesioniști. Am încercat prin toate mijloacele noastre să-l scoatem, în final nu am reușit și am apelat la echipa de pompieri, cărora le mulțumim foarte mult pentru promptitudine și pentru eficiență. Am coborât în fântână, am recuperat într-adevăr pisica, totul e bine, noi suntem în regulă. A fost o operațiune grea? Pentru noi nu, pentru noi o operație obișnuită, greu în sensul că într-adevăr intri într-o fântână și asta este. Dar în rest pentru noi, pentru asta suntem pregătiți, asta facem de tură de tură. Și... Ați mai salvat vreodată o pisică? Am mai fost, da, la o pisică, la un câine. Mulțumesc, m-am salvat pisicul. A fost pisicul meu de mic. S-a picat în fântână. Și ți-a părut rău de el? Ai plâns? Nu. Te-ai bucurat că ai văzut că trăiești? Da. Odată scos din fântână, pisicul a zbugit-o printre straturile de roșii și s-a făcut nevăzut în câteva secunde. Probabil s-a întins la soare ca să-și usuce blănița după nedorita baie în fântână.